numesc Corneliu Magupăț, am 36 de ani și de la vârsta de 7 ani modelez lutul. Am crescut în familie de olari, ceea ce a însemnat că toată copilăria mea mi-am petrecut în atelier. La început a fost o joacă, dar din acea joacă, cu timpul, am început să creez modele. Părinții mei m-au impulsionat dându-mi banii de pe acele produse care s-au vândut și ușor, ușor am devenit un meșter în atelierul familiei. Acum, împreună cu părinții mei, cu soția, cu sora și cu cumnatul meu, formăm membrii acestei echipe frumoase care lucrează . Înainte de 1990, în satul nostru erau aproximativ 60 de familii care lucrau ceramică. În momentul de față au mai rămas 3 familii, familia noastră și alte 2 care lucrează împreună cu noi în atelier. Materia primă este argila. Este lutul fără de care noi nu am putea crea ceramica de margine. O aducem dintr-o carieră, un loc din apropierea unei păduri. Trebuie să treacă prin niște procese de prelucrare. Ea nu se găsește sub forma aceasta, adică să fie foarte calitativă, să fie omogenă. Se frământă, așa cum vedeți că fac eu acum. Formăm niște bucăți de argilă pe care îi numim boți. Se trece la modelarea propriu-zisă, la roată. Folosim roata olarului. Se modelează, apoi se așează pe o poliță la uscat. Uscarea poate dura și 3 săptămâni. Cu cât obiectul este mai mare, cu atât durează mai mult uscarea. După 2-3 zile, vasele noastre se pot sculpta. Este vorba de înfrumusețarea lor, pentru că ele de la roată ies decât finisate, deci brutul cum ar veni. După 2-3 zile se sculptează, se decorează și apoi se lasă mai departe la uscat. Se usucă complet, apoi se finisează și se decorează cu piatra de râu lucioasă numită cremene. Prin șlefuire, vasele noastre capătă un luciu, care după ardere va ieși în relief. Arderea este etapa cea mai importantă, pentru că în această fază produsele noastre capătă culoare neagră. Așa cum am zis, ceramica de margine se deosebește de celelalte tipuri de ceramică prin culoarea neagră obținută pe cale naturală. Care este secretul? Se arde cu lemn de brad sau molit, lemn de esență slabă, timp de 8 ore, până se atinge temperatura de 700 de grade Celsius. În acest moment, cuptorul se închide hermetic și toată cantitatea din interiorul cuptorului va pătrunde în porii vaselor care sunt deschiși. Este tehnica de înnegrire a ceramicii pe cale naturală. De asta ne diferențiază pe noi, ceramica de margine, de celelalte tipuri de ceramică din țară și din Europa. Un olar trebuie să învețe de la o vârstă fragedă, ar fi o condiție, și are nevoie de aproximativ 4 ani de zile până să devină un bun meșter. Dacă facem obiecte mai mici, putem face 70-80 de bucăți pe zi. Dacă facem niște modele mai înalte, de exemplu 30 cm, 35 cm, facem aproximativ 40-50 de bucăți. Ideal ca olarul să aibă răbdare și să aibă mintea limpede.
Ca un sfat pentru tineri și care nu neapărat care fac ceramică, care fac orice fel de meserie, ar fi să nu renunțe la pasiunea pe care o au. Să continue să facă zi de zi progrese și astfel, cu siguranță, vor reuși în viață și în cariera profesională.